Te-ai gândit vreodată că un bully, un agresor, este o persoană care are nevoie de ajutor? Te-ai gândit vreodată că el face lucrurile astea pentru că probabil așa își gestionează sentimentele și așa știe să se facă auzit? Ce poți tu să faci este să atenționezi și să spui: persoana aceea, acel bully, acel agresor, cred că are nevoie de ajutor. Haideți să facem cumva să vedem de ce face lucrurile astea. Cred că asta este soluția. Să spunem că persoana aia care este agresor are nevoie de ajutor. Tăcerea e tot violență. Vocea ta e soluția. Află mai multe pe siguranțașcolară.ro.